Bună ziua frumoșii mei! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea cu mesaje bonus pentru luna decembrie, special pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Fecioară. Mesajele, după cum știm, sunt de la cărțile Oracol, de la mai multe seturi de cărți. Să vedem ce mesaje trebuie să mai auziți de la mine. Începem. 3 mesaje pentru tine de la acest oracol. Ok, mă opresc aici. O idee bună, ia uite, vei avea o idee bună în această perioadă, hai să vedem despre ce e vorba. Exprimare emoțională. Cea mai bună idee pentru fiecare dintre noi este să ne dăm măscuța jos, dragii mei, să fim sinceri, să vorbim coerent, corect despre ceea ce simțim. Da? Aici ți se spune foarte clar. Cea mai bună idee pentru tine este să-ți dai masca jos. Nu ai de ce să mai păstrezi niciun fel de aparențe. Deschide-te. Nu contează ce părere are altul despre tine. Tu ai de spus ceva. Din punct de vedere emoțional ai ascuns ceva probabil. Ai trecut cu vederea. De ce nu? În privința unui eveniment, unei persoane, nu contează. Și aici ca și cum se face click în capul tău, sau cel puțin cărțile spun: hei, fecioară, fă click odată, dă măscuța jos și pune mâna și vorbește. Din inimă, eliberează-te, ia uite. Asta te va elibera. Ceva se întâmplă în viața unora dintre voi care vă ține probabil într-o poziție sau ipostază de măscuță pe față, cu toate că tu ai ceva de spus. Nu cred să vă țină mult. Eu nu cunosc fecioare introvertite. Nu, fecioara nu e introvertită. Fecioara poate că ține înăuntru ei ceva, dar poate pentru că nu e momentul să spun acum. Dar în momentul în care tu vei vrea cu adevărat să trăiești liber, să nu-ți pese de ce spune altul despre tine, atunci, în mintea ta, îți vei face cumva scenariu, dacă vrei. Aici nu e vorba de scenariu să joc un rol, ci e vorba despre scenariu. Îmi fac așa ca la carte, stil fecioară, da? Cu detalii, cu amănunte, cu pus punctul pe i, mă deschid, îmi dau măscuța jos și spun tot ce am ținut în mine până acum. Și se produce eliberarea sau îmi recuperez libertatea. Libertatea de exprimare. Dacă până acum am ținut în frâu, de data asta mă dezleg. Cam asta e ceea ce vedem. Foarte bine, jos pălăria, așa trebuie, dragii mei. Păi ce facem? Hai să vedem mai departe. Cei ce nu vă regăsiți în această poveste, vouă vi se spune că ar trebui să vă puneți mintea la contribuție și să vă întrebați de ce alegeți să trăiți reprimându-vă anumite emoții sau cuvinte. De ce alegeți să trăiți sub mască? Care este motivul? Pentru că motivul pentru care tu păstrezi acele aparențe nu-ți dă voie să fii tu însuți. Și fecioara nu e o persoană care să se ascundă în spatele măștilor. Nu e specific fecioarelor, nu. Hai să vedem alte mesaje. Rumegă, puneți mintea la contribuție aici. Și vezi de ce se întâmplă ce se întâmplă. Da, îmi cer scuze. Practică vizualizarea. Interesant mesaj. Acceptă provocările vieții și eliberează-te de nevoia de a te plânge. Da. Poate că aici unii dintre voi, dacă încă trăiți aici sub măscuță, da? Aici este vorba despre a te plânge toată ziua, bună ziua la toată lumea. Le povestești tuturor, uite ce mi s-a întâmplat, uite ce zice ăla, uite ce face ăla, te bagi în cine știe ce bârfe. Aici, de ce să ai nevoie, să simți nevoia de a trăi așa? Nu cred că e pentru multe persoane. Aici e vorba despre, ok, domne,
Avem un fluture care tot despre libertate ne vorbește. Fluturile zboară, aici persoana asta aleargă după vultur, nu știu de ce am vrut să zic de ce am zis vultur. După fluturile ăsta, și aici mesajul este acceptă provocările sau probele vieții. Poate că ai fost prins cu mâța în sac sau tu ar trebui să prinzi cu mâța în sac pe cineva. Pentru că aici vorba despre cineva care zburdă liber așa și tu trebuie să accepti faptul că tu ești cel care trebuie să-l prinzi într-un fel sau altul cu mâța în sac pe acel cineva. Nu să stai așa sub măscuță ca și cum eu știu, dar știi, lasă, mă fac că nu știu. Nu. Acceptă. E rolul tău, probabil, care trebuie să-l joci în această perioadă. Nu doar te plângi la eu știu XY ce face și doar așa scot ranchiuna asta, că mă enervează, nu? Mă apucă toate spumele că eu trebuie să stau aici sub mască și în loc să-mi pun mintea la contribuție, să fiu atent pe detalii și cum să fac să dezvălui ceea ce ascund acolo și să nu mai stau să mă plâng la prietenii mei, de exemplu, aici e ca și cum ți se spune practică vizualizarea acestui mod în care tu să scoți la suprafață ceea ce știi, să spui odată ceea ce tot ții în tine. Nu lua decizia să te eliberezi într-un mod, să-ți dai măscuța jos într-un mod impulsiv. Nu e despre asta. E vorba despre plan. Aici, ca o bună fecioară, după cum am zis, ne facem planuri. În detaliu, să nu scape absolut nimic. Probe, să existe probe. Tu vizualizează întâi cum poți să faci pas cu pas, să aduni toate acele informații, toate acele probe despre care vorbeam, ca atunci când dezvălui ceea ce tu cunoști, în loc să te plângi, eliberezi. Cu toate detaliile și probele. Ca celălalt să nu aibă ce să... Într-un fel sau altul, ca să nu-i... Celălalt să nu te mai poată păcăli dacă vrei. Da? Asta simt aici să transmit. Interesant. Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce vor să vă transmită? Ok, acum ne oprim. Separare. Pentru unii dintre voi e vorba despre o separare de o persoană de lângă voi. Poate aici, da, ori v-ați separat acum recent, ori vă veți separa sau cel puțin vă veți lua o perioadă de pauză în relație, dacă e vorba de iubire. O nouă iubire pentru alții dintre voi sau pentru aceiași. Și aici eliberare din nou, dragii mei. Pentru foarte mulți dintre voi, poate că tot ceea ce voi ați reprimat sau ați ascuns are legătură, wow, cu o mască de trădare, cu un trădător. Ai avut de-a face cu un trădător sau a existat o trădare aici sau există o trădare, de ce nu? Și aici tu cunoști, probabil, tu cunoști povestea, cunoști situația, te taci și înghiți, te faci, sau mă rog, nu taci și înghiți, pur și simplu te faci că nu știi, dar tu știi. Și aici probabil că este vorba despre asta. Mulți dintre voi vă veți separa sau veți lua decizia, nu neapărat că vă veți separa acum în decembrie, poate începând cu 2025, tu și celălalt nu veți mai fi împreună. Te vei elibera de această persoană și vei cunoaște pe altcineva. Da. Pentru cei singuri aici au nevoie să se elibereze de nevoia asta de a se plânge în legătură cu persoanele din exterior, ca și cum nu mai există, domne, persoane cu capul pe umeri cu care să intri într-o relație. E o chestie pe care tu ți-o spui ție așa foarte repetitiv. Da.
Când te aduni cu prietenii tăi, stați acolo de vorbă cu toții și probabil că tu ești cel care spui prefer să fiu singur pentru că nu mai există nicio persoană în care să ai încredere. E bine, aici poate că ar trebui să te gândești de mai multe ori și poate că este doar o carapace de ascunziș emoțional, îmi vine să zic. Adică preferi ca sufletul tău să fie protejat, nu mai vrei să suferi pentru că poate ai suferit în trecut, ai avut relații în care ai fost înșelat sau, nu știu, într-un fel sau altul trădat, mințit și așa mai departe. Și de atunci nu mai crezi în persoane, nu mai crezi în nimeni, în viață, în iubire și așa mai departe și te ascunzi emoțional în spatele acestei libertăți, îmi vine să zic. Las mai bine singur decât mal acompaniado, cum zice spaniolul, da? Decât într-o companie urâtă. Dar aici vorbim despre faptul că tu trebuie să te eliberezi neapărat de viziunea asta pe care o ai, pentru că e ca și cum tu singur te păcălești. Ok, n-ai avut relații sănătoase, niciun fel de problemă, ai scos persoanele aia din viața ta, dar aici se spune să accepti o nouă provocare sau acceptă provocările din această viață. Nu trebuie să ne închidem în noi în prima instanță în care avem o relație, 2, 3, nu contează, cu persoane greșite. Nu că persoana respectivă ar fi greșită, relația a fost greșită. Ceva n-a funcționat și am rămas în relația aia și până la urmă am suferit. Viața, când ne dă suferință, vrea să ne facă să vedem că avem ceva de învățat de acolo. Viața e despre învățare, noi n-am venit pe pământul ăsta așa ca să stăm vai Doamne, să fie totul ca în Disney. Nu există așa ceva. Și dacă nu învățăm, dacă nu acceptăm provocările vieții și din prima ne închidem emoțional și zicem nu mai întrebe, Domne, la voi despre asta e vorba. Eliberați-vă odată de toate poveștile astea pe care vi le spuneți despre iubire, pentru că aici avem o nouă iubire pentru unii dintre voi. Doar cei care sunt deschiși vor avea parte, probabil, oportunitatea să cunoască pe cineva. Poate fi cineva care s-a despărțit recent sau este în proces de divorț sau în proces de separare, de ce nu? Poate fi și asta. Hai să vedem ce are acest oracol pentru voi. L-am scos din cutie pentru că mi-a atras atenția. Și asta înseamnă că avem mesaje pentru voi, dragii mei. Hai să vedem ce mesaje are pentru voi. Ia uite, inimioara, iubire, o nouă relație romantică. Ce să vă zic, mai mult de atât nu pot să mai explic acest mesaj. Avem bătrâna, wow, tristețe, o femeie tristă aici. Pentru unii dintre voi, nu știu dacă cineva vă zice că sunteți o persoană prea în vârstă pentru a vă mai deschide din punct de vedere emoțional sau dacă voi vă simțiți o persoană în vârstă și tristă. Aici voi știți, eu nu pot să trag concluzii. Pot fi validate ambele mesaje. Mie vine să spun că n-ai ajuns încă la vârsta în care să fii o babă bătrână. Aici avem o babă bătrână. Nu cred. Eu nu cred că ai 80 de ani și te uiți la mine. Nu cred. Și dacă ar fi să ai 80 de ani și te uiți la mine, aici vorbim despre persoane super deschise din punct de vedere mental. Deci despre ce vorbim, da? Dar aici se spune nu. Nu fi tristă. Fată dragă, nu fi tristă, mie e indiferent că ești bărbat. Există șanse aici pentru foarte mulți dintre voi să cunoașteți pe cineva și să începeți o relație romantică. Avem oceanul, distanțe și călătorii. Poate vorba despre cineva la distanță.
sau e vorba despre faptul că tu trebuie să faci o călătorie în această perioadă sau în 2025 și e ca și cum se zice, du-te deschis în această călătorie pentru că poți să întâlnești acea persoană nouă cu care să începi o relație acolo. Călătoriile sau distanțele ne pot vorbi și de internet. De ce nu? Poate cunoști pe cineva care trăiește într-o altă țară, de fapt, vă cunoașteți cumva pe rețelele sociale. Nu fi reticent în ceea ce privește acest aspect. Bagă-te, deschide-te către a cunoaște persoane, indiferent că vorbim de persoane de altă naționalitate, distanță, poate fi, dacă unul e într-o țară, unul e într-o țară, poate fi inclusiv că este de o altă naționalitate. De ce nu? Da, poate fi și asta. Nu pot să zic altceva. Foarte tare talarea voastră. Au ieșit foarte frumoase. Hai să vedem mai departe ce mesaje mai avem și din acest oracol, ultimul. Să vedem. Ok, ăsta vrea să sară și mai avem unul care vrea să iasă, o să luăm. Apărăți poziția. Dragii mei, pentru cei care aici avem problema asta cu de exprimare emoțională, dat măscuța jos să te eliberezi de anumite lucruri pe care tu le știi, dar nu le spui. Aici e vorba despre... Puneți mintea la contribuție, nu uita ce am zis la început. Puneți mintea la contribuție, vei avea idei foarte bune, fii atent la detaliu, practică vizualizarea. Cum să fac să strâng toate probele ca celălalt să nu aibă ce să zici. Să zică, apărăți poziția. O luăm și pe ăsta. Ok, sunt două. Ok, e bine și așa, avem două, că vroiam 3 în total. Avem dragonii. Dragonii pentru unii, bine, mie mi inspiră acest mesaj, mi inspiră dragonii, ce sunt? Dragonii din capul nostru. Ne e frică de ceva, când vorbim de dragoni, bineînțeles, nu? Această persoană are sabia în mână, se duce să omoare. Mesajul este: omoară-ți dragonii. Toate fricile, că e vorba despre frica de a nu, e ca și cum nu mai cred în persoane, nu mai cred în viață, nu mai cred în iubire, bla bla bla, omoară acei dragoni. Ăia sunt dragonii pentru tine. Pentru alții dintre voi, dacă ați ținut în voi ceva, cunoașteți un mare adevăr și totuși nu l-ați spus și poate există un fel de frică ce o să zică lumea sau, nu știu, nu neapărat ce o să zică lumea, pur și simplu, aici e vorba despre scoate. Eliberarea nu se produce până când nu scoatem tot din noi. Tu ai nevoie să scoți tot din tine. Ce dragoni ai în tine, în mintea ta. Tu știi, meditează. Și avem: înconjoară-te de iubire. Înconjoară-te doar de persoane care, într-adevăr, îți vor binele, care te sfătuiesc de bine și în care tu poți să fii, tu poți să te simți ca acasă. Aici avem o comuniune între aceste 3 persoane, una mănâncă floricele, una stă cu cafea în mână, ca și cum sunt 3 generații aici. Mamă, fiică și bunică. Da, înconjoară-te doar de persoane care, indiferent de vârsta pe care o au, îți oferă căldură, îmi vine să zic. Atât. Da. Foarte interesant, dragii mei. Na, mesajele sunt care sunt. Spun o povestioară aici. Nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Vă pup, vă iubesc și ne vedem în curând. Ceau!